La brunete sau vegine și că stă cu vitamine. Hai și nu mai sta pe gânduri. Cam pe soacră mea între scânduri. Leșinată, dezbrăcată, stă în curc, paralizată. Păi ia de aici. Pentru blonde sau roșcate. Deci arbită. Ia porumul de la mare. Dăm cu stare sau sărică, dar pofta în păsărică, în asta, în aia mică. Hai și nu mai sta pe gânduri, cam pe soacră mea trăiesc gânduri. Dăm un bip sau SMS-ul să vin la cerșaful tău. Mersi. Ca să-ți dau porumb cu stare, luat pofta cea mai mare. Du-l, dă-i tu. Domnișoară, ura ta, luat ăsta, pofta cu tăia. Alo, alo, gustărică, dar la pofta în burtică. Hai și rula de la ciori că te îmbolnăvești și noi. Alo, domnul, cu chelie te servesc pe datorie. Hai și nu mai stai. Lasă cișata, ce? Cam pe soacră mea între schimburi. La găleata fermecată, să faci de băieți și o fată. Fata ta să-mi iei de mie, ca să-ți ombăți găstărie. Domnișoară, rula ta, luat-ar ăsta, pofta cu tăia. Arde, frige, porne, tare, să te lenți, să le moare. Dar să ai grijă cu sărica, să mă muște pe asta. Hai, poftim și nu când zic că vă rog dacă râd. Hai, poftim și una ta, la bar ăsta, pofta să vă ia. Alo, alo, frigetare, porubelul de la mare. Alo, domnul cu copilul, să nu uite crocodilul. Hai, poftim și nu de mic, că vă rog dacă râd. Hai, copilul, ia și plângi, dacă vrei ca să mănânci. Ia, rog-o frumos, mănânca să-ți cubere fripturica. Domnișoară, nu rata, luat-ar pofta să te ia. Ofertă specială pentru madame, 4 ani de cele. E fierbinte cu sărică, dar e pofta în păsărică, nu e burtică. Pentru blonde sau roșcate, noi avem porumbul lapte. La brunete sau virgine, giclede cu vitamine. Ridicăm unul castul și îl dă la pezire. Hai la dum și mâna ta, ca ta-ar pofta pe tine. Să mănânci porumb de tare, o să vă iubesc cu tare. Dar să-i grijă cu sărica să rămâți pe asta burtică. Dar-ar fotă în burta ta, ca să nu mai poți da. Să mănânci porumb cu tare, luat-ar pofta cea mai mare. Ia Viagra, moșule, că te bate babele. Haide acum că frige tare, lua-var pofta cea mai mare. 3 porumb la 10 lei și te alegi pe care vrei. Și unul gratis. 3 cu bani și unul fără bani. Domnișoară, gustărică, dar la pofta în burtică. Dă-mi un bip sau SMS-ul să vin la șezlongul tău. Ca să-ți dau porumb cu tare până ai bate din picioare. Dar să ai grijă cu sărica, să-l atingă pe asta burtică. Hai și nu lua de la cioră, că te îmbolnăvești și rău. Domnișoară, luna ta, lua-te-ar pe ăsta, la găleata fermecată, să faci 3 băieți și o fată. Fată ca să mi-o dai mie, ca să-ți ombăți veselie. Alo, alo, frigetare, luat-ar pofta ta la mână. Pentru blonde sau roșcate. Era de tot. Așa e.